Vă salut, dragilor! Cineva m-a întrebat de ce frunzele tale de la roșii nu sunt galbene, nu sunt uscate, nu sunt învârtite. Și aici sunt, unde suntem, la căsuța de la țară, temperaturi oscilante, noaptea frig și ziua foarte cald, deci ar fi putut fi întoarse frunzele foarte ușor. Dar, vă spun, în grădina fără săpare, cu aceste buruieni la baza plantelor ca și protecție, toate plantele anuale, toate legumele sunt protejate. În plus de aceasta, avem și aici ploi acide. Deci să nu credeți că scăpăm. Și unele frunzulițe mai sunt. O să mă mișc la următorul pat ridicat și o să vă arăt. Cam așa arată roșiile cherry, unele dintre ele, fiindcă v-am arătat și alte colțuri în care sunt mai micuțe, au fost puse în așa în trepte, cum ar veni, adică o parte din răsaduri acum, o parte mai târziu, ca să avem o recoltă tot timpul. Normal, flori de cosmos și alte flori protective, cosmos, codița șoricelului în jur și alte plante care au rol protectiv împotriva dăunătorilor, fiindcă mi s-a spus, păi sigur le-ai stropit cu ceva, ori ceva natural, ori ceva chimicale, ori ceva macerate de plante. Eu nu fac macerate de plante, mi se pare o pierdere de timp și de ce să fac macerate și să mă chinui și să suport acel miros puternic când pot pur și simplu să pun plantele acelea, în loc să le fac macerat, să le pun la baza plantelor anuale, la baza roșilor, la baza tuturor legumelor de vară, sezoniere. Și da, pun, cum am spus, tătăneasă, codița șoricelului, coada calului, toate plantele acestea care sunt bogate în azot și în foarte multe minerale de care plantele anuale au nevoie, brusture, urzică, Doamne, tot felul de plante care pot ajuta să le hrănească cu nutrienți. Și din nou vorbim aici de dăunători, fiindcă, cum am zis mai devreme, mi s-a pus întrebarea dacă le-am stropit. Nu le-am stropit cu nimic. Nu sunt udate decât o dată pe săptămână, așa, doar o dată pe săptămână, nimic mai mult. Nu am picurător, nu le sap. Vorbim de grădina fără săpare, de nu sap nimic, nici măcar stratul inițial nu a fost săpat pământul, ci a fost pusă peste iarbă un strat bun de frunze și lână, inițial frunze și după aceea pământ de cârtițe și pământ de pădure. Nu sap nimic, nu stropesc cu absolut nimic, nici măcar natural, cu toate că sunt tot felul de variante, toată lumea udă, ori cu bicarbonat și oțet și după aceea această substanță diluată cu apă, sau le pun la bază apă cu drojdie, sau sunt tot felul de variante considerate naturale. Voi folosi poate la nevoie, anul acesta nu a fost nevoie de așa ceva. Roșiile sunt sănătoase și nu numai, și restul, și dovlecei și toți, și nu are rost să mă complic cu anumite substanțe și cu anumite tratamente care nu sunt necesare. Plantele au primit suficient nutrienți, poate ar fi trebuit puțin mai mult calciu. Am pudră de calciu, dar este o pudră din aceasta din rocă, un soi de pudră albă, naturală, total naturală, din rocă montană, măcinată foarte fin. Vă mai arăt aici alte colțuri, iau ce frumos. Și poate ar fi trebuit să pun mai mult calciu pentru a evita crăpăturile la roșii. Vă arăt aici multitudinea de flori în preajma și în grădina de legume. De ce? Fiindcă au un rol foarte important. Rol protectiv împotriva dăunătorilor. Uleiurile lor aromatice le ajută și prezența lor în sol, rădăcinile lor le ajută foarte mult, ajută mult plantele anuale, legumele, în cazul nostru, ca să se dezvolte și se mențină sănătoase. Crăițele sunt foarte importante, busuiocul, codița șoricelului, chiar și cosmosul, domnișorii sau cum sunt numiți prin alte părți, au diverse denumiri, rucola de asemenea. Și am să mă mut la următorul pat ridicat pe care l-ați mai văzut și înainte, fiindcă din nou am fost întrebată cum arată roșiile. Arată-ne din nou cum s-au mai dezvoltat.
s-au dezvoltat foarte frumos. Am pus din nou iarbă și urmează să mai adaug în plus. Cum am zis, săptămânal adaug un strat gros de iarbă, cât pot de gros, iarbă tăiată. Mulți nu pun iarbă proaspăt tăiată, spun că vai, se vor încinge. Nu se încing. Nu se încing plantele, vă spun sigur. Și se menține mai bine umiditatea. Din experiența mea, poate din experiența altora și-au dat seama că dacă se pune iarbă proaspăt cosită, va fi o problemă. Dar în cazul nostru nu a fost. S-a încins, deci am verificat. A fost încins, dar plantele nu s-au ars, din contră. Uitați ce viguroase și ce frunze frumoase au. Și da, plantele și florile din zona lor, mușețelul, cosmosul, crăiți, aici urmează să înflorească mai mult. Încerc ușor să vă arăt următorul. Uitați acolo câte crăițe. O nebunie de crăițe lângă roșii. Sunt foarte, foarte importante împotriva dăunătorilor. Feniculul la fel. Cimbru am pus împotriva dăunătorilor de orice fel, exterior sau interiori. Uleiurile lor esențiale emană în pământ tot felul de substanțe protective. Iar plantele de exterior, florile de la exterior ajută împotriva dăunătorilor. Tot pe lucrul ăsta poate se prinde și oamenii înțeleg că este foarte important să acordăm o atenție și acestui aspect în grădina fără să pare și nu numai. Uitați ce varză frumoasă. Tot așa un cititor mi-a spus și un urmăritor m-a întrebat cum arată roșiile cherry. Cam așa, sunt o variantă puțin mai mărișoare, nu sunt chiar, sunt foarte înalte, exagerat de înalte. Din nou protejate de crăițe și au rucola la bază și acolo urmează să fie alte crăițe care înfloresc. Și fenicul, care deja dă semințele și sunt foarte bucuroasă așa de faptul că se ajută una pe alta. Iubesc crăițele în grădina fără să pară și nu numai, și împotriva șoarecilor și împotriva cârtițelor. Am avut o singură problemă cu o cârtiță și cu șoarecii aceștia de câmp care au dat și au făcut cotloane într-un strat în care nu aveam crăițe, nu aveam busuioc, nu aveam nimic, vă dați seama. Acolo și-au făcut de cap, au ridicat pământul, au dat la pământ diverse răsaduri, nu le-au mâncat, nu le-au nenorocit, dar efectiv le-au îndoit, au pământul peste ele. Și chiar alături aici, dacă tot m-ați rugat, vreau să nu fac prea lung totuși acest video, dovlecelul pe care vi l-am arătat într-un video anterior. Uitați ce frumos, cu flori. Doamnele flori. Domnii de floare sunt în alte părți, dar mă bucur că am avut flori de toate felurile, adică și de parte bărbătească și de parte femească. Acestea sunt de parte femească, din câte am înțeles, fiindcă au făcut rod. Altfel, n-aș fi avut rod anul ăsta. Plin de rod și urmează să mai facă și alții și sunt foarte bucuroasă de ele.